Dacă partea tehnică și ambiția echipei de handbal de a promova în Liga Națională țin doar de bucătăria internă, partea financiară pentru promovarea la baraj este încă un pion important pe drumul spre calificare. Handbal Municipal va avea banii necesari de plasării la Sibiu după ce mâine, în Consiliul Județean, se va aproba o finanțare de 25.000 de lei, costurile participării la baraj. Consiliul Județean va fi principala sursă de bani pentru fetele antrenate de Romeo Ilie. Autoritățile județene au hotărât ca instituția administrativă să vină în sprijinul echipei locale de handbal feminin și să suporte toate cheltuielile pentru deplasarea și participarea la turneul din Sala Transilvania din Sibiu, urmând ca în funcție de rezultatele înregistrate, susținerea financiară din partea Consiliului Județean să continue. Mâine, în ședința mini-parlamentului județean, va fi aprobată alocarea sumei de 25.000 de lei necesară acoperirii cheltuielilor de participare la turneul de săptămâna viitoare. Jucătoarele antrenate de Romeo Ilie vor afla luni dimineață care va fi programul competițional la ora 11, fiind programată ședința tehnică. Primele jocuri vor avea loc tot luni, de la orele 16, respectiv 18. Jocurile 3 și 4 vor avea loc marți, de la aceeași oră, în timp ce ultimele două confruntări se vor disputa miercuri, de la orele 11 și 13. Gruparea antrenată de Romeo Ilie are nevoie de două victorii din cele trei meciuri pentru a-și asigura prezența în următoarea stagiune a Ligii Naționale de Handbal Feminin. Este foarte posibil ca echipa buzoiană să fie însoțită la Sibiu de un mic grup de suporteri buzoieni.